Mina Sava, iată evenimentul care acum este în derulare la Sala Freșelor a Universității de Arhitectură și Urbanism Ion Mincu, vrea într-un mod complex și pertinent, de fapt, să atragă atenția că există o problemă socială și că prin educație putem să acoperim un gol foarte mare care există între elevi și mediul construit. Mulțumesc de invitație. Ne bucurăm să avem alături de noi de Arhitectura Talks, a patra ediție, și oaspeți internaționali care povestesc despre proiectele lor de mediere și apropiere a tinerelor generații de problematica mediului construit de calitate, care, un mediu construit de calitate, egal o calitate a vieții mult mai ridicată, și o apropiere de valorile patrimoniului arhitectural, fie el vechi sau nou, care nouă ne lipsește încă în educația românească. Și acest eveniment își dorește să arate mai multe perspective din Europa, dar și din America de Sud sau Australia, și să deschid așa o fereastră, o ușă, aș zice, către o zonă a educației culturale prea puțin folosită în educația noastră curentă, educația de mediu construit, numită în germană Baukultur. Părinții sunt foarte preocupați de cultura copiilor, să spunem, de desen, atunci când sunt foarte mici. Și pe urmă există o pauză foarte mare. Dumneavoastră, de fapt, la Dea Arhitectura, vă ocupați de această zonă, de acest interval. De primar și gimnaziu. Prima dată îi învățăm să vadă, mai bine spus, să atingă, să audă, să vadă, să miroasă ceea ce se întâmplă în jurul lor și să înțeleagă care sunt acele elemente care dau calitate mediului construit în care trăiesc. Copiii desenează când sunt mici și construiesc mult când sunt mici. E un instinct, să zic așa, al oricărui copil. E ceva născut, ceva omenesc. El se pierde pe parcurs și se pierde și puterea de a observa că lucrurile care te înconjoară îți influențează viața și starea psihică și fizică. Și noi vrem cumva să-i facem atenți și să nu uite lucrurile acestea. De aceea activitățile noastre se bazează foarte mult și pe o parte ludică, dar și pe foarte multă explorare și în același timp și pe o observare critică a mediului în care ei trăiesc, mediului construit de către oameni. Pentru că fie că ne place sau nu, cam 90% din viață ne petrecem într-un mediu artificial, cu ghilimele de rigoare, construit de noi, pentru noi, mai bun sau mai rău. După, iată, 12 ani de activitate de arhitectură, ați căpătat niște rădăcini și v-ați făcut cunoscute intențiile și totuși ați simțit nevoia unui astfel de eveniment, ca cel care este acum în desfășurare. Acest eveniment noi îl avem recurent, țin să precizez, odată la 2-3 ani îl facem pentru că vrem să aducem mai aproape comunitatea din România care s-a format în jurul educației de mediu construit cu alte bune exemple și proiecte din alte țări de pe întreg mapamondul. Este un flash pe care îl facem cu o anumită cadență odată la 2-3 ani. Dar, cum ziceați, probabil atât profesorii cât și părinții uită că copiii lor nu trebuie să învețe doar anumite materii care îi vor duce undeva. Ei trebuie să-și deschidă orizonturile și să-și exerseze foarte multe abilități pentru a înțelege lumea complexă în care ei vor trăi. Și cred că mulți își dau seama că meseriile la care noi astăzi ne uităm așa cu Entuziasm. entuziasm, poate nu vor mai exista sau nu vor mai exista în această formulă și este bine că copiii noștri să fie pregătiți să regândească lumea de mâine și să regândească și meseriile de mâine. Așa că noi nu îi pregătim să devină arhitecți, ci îi pregătim să devină mai degrabă niște oameni informați și cu un orizont mult mai larg și mai cuprinzător. Mulțumesc foarte mult, Mina Sava.